provocați de contextul internațional, de criza ruso-ucraineană, am ținut mai multe cursuri la Casa Paleologu despre Rusia, despre Ucraina, firește. Unele dintre aceste cursuri le-am ținut chiar eu și am citit, evident, destul de mult pe această temă. O să vă vorbesc despre cărți pe care le-am citit, legate de Putin, de Rusia, cărți pe care le-am citit acum și câteva pe care le-am citit mai de mult. Unele dintre ele sunt traduse în românești, au fost publicate la noi. O să încep cu ele, e cel mai simplu așa, cartea lui François Thom. François Thom, care în anii 80 a făcut o teză de doctorat despre limba de lemn în Uniunea Sovietică, este o reputată sovietologă și rusologă în Franța, iar cartea ei se intitulează Comprendre le putinism în franceză, a apărut în 2018, la editura Humanitas, a fost tradusă sub titlul Putin și putinismul. Teza lui François Thom este că Putin n-are o ideologie. Cursul meu se numea Ideologia lui Putin, deci din start evident că nu avem chiar aceeași analiză. Însă cartea lui François Thom e foarte interesantă că pune accentul pe o anumită cultură a mediilor care compun putinismul, mediile caghebiste, oligarhice și cu anumită influență dinspre lumea interlopă chiar. Asta e teza lui François Thom, e interesantă, sigur că e foarte polemică și e o carte care se citește cu mare plăcere, e bine scrisă, incisivă, întotdeauna François Thom a avut un stil viguros. Este de asemenea autoarea unei cărți impresionante despre Beria, una dintre cărți remarcabile despre temutul șef al NKVD-ului. O altă carte apărută tot la Humanitas e cartea lui Mark Galeotti, We Need to Talk About Putin, apărută în 2019. În românești a fost tradusă sub titlul Hai să vorbim despre Putin. E o carte care corectează o serie întreagă de percepții asupra lui Putin. De pildă, în mod foarte interesant, explică Galeotti chiar de la început că Putin nu e un șahist, ci un judoka. Nu e cineva care gândește pe termen foarte lung, având un plan elaborat, ci e un judoka, adică cineva care se adaptează la circumstanțe, da? Și încearcă să folosească energia adversarului pentru a o întoarce împotriva lui. E o idee foarte importantă pe care Galeotti o urmărește într-o serie întreagă de acțiuni ale lui Putin. Modul în care se adaptează la circumstanțe și folosește problemele din societățile occidentale cu foarte multă abilitate. De altminteri, asta este o teză pe care am găsit-o și într-o carte care nu e tradusă în românește și anume de Isabelle Mandreau și Julien Therion, Putin, la strategii lui dezordre. E o carte apărută recent, în 2021. E o carte care aduce încă mai multe exemple în favoarea acestei idei. Arată cum, de fapt, Putin și aparatul de propagandă și totodată aparatul diplomatic rus se folosește de probleme care există, probleme reale, nu sunt probleme create de Rusia. Sunt probleme care există în societățile occidentale, probleme de tot felul, curente extremiste, de stânga, de dreapta, tensiuni sociale, probleme cu imigranții, probleme de tot felul, peste care Putin și ai lui doar toarnă puțin gaz ca să le mai amplifice prin agenturi de informație sau dezinformare precum Russia Today sau Sputnik. De anumite, îmi permit o observație, Sputnik e mereu citat în dezbaterile din România, însă Sputnik în limba română este foarte trivial și jos ca nivel intelectual. În timp ce Sputnik France e adaptat
de la mediul franțuzesc. E ceva mai sofisticat, ceva mai elaborat, ceva mai educat, aș spune. Asta e un bun exemplu pentru a ilustra ce spuneam mai devreme, și anume această adaptabilitate despre care, de pildă, vorbește Galeotti. Sigur că Marc Galeotti vorbește de o serie întreagă de alte aspecte ale regimului Putin, pe care le evocă de aminte și François Thom, pe care le evocă oricine care scrie despre Putin, și anume rolul oligarhilor, rolul de șef de haită, să spunem, da, al lui Vladimir Putin, faptul că loialitatea este o valoare absolut fundamentală în acest univers. O altă carte absolut remarcabilă, una dintre cele mai bune pe care le-am citit pe acest subiect, este cartea lui Brian Taylor, The Code of Putinism, care din păcate nu e tradusă în română. E o carte din 2018, remarcabilă, cum vă spuneam. E foarte apropiată de propria mea viziune asupra putinismului. Observă Brian Taylor că putinismul nu este o ideologie în același sens în care marxismul este o ideologie. Dar în același timp, putinismul e mai articulat ideologic decât, să zicem, macronismul. Macronismul, care este foarte contradictoriu, versatil, nu poți să vorbești de o ideologie foarte articulată. Putinismul se situează undeva la mijloc, are o serie de valori și idei de bază, cum ar fi etatismul. După mine, și aici sunt de acord cu Brian Taylor, etatismul este dimensiunea centrală a ideologiei lui Putin. De asemenea, evocă Brian Taylor antioccidentalismul, în mod special anti-americanismul. Eu cred, de-al minte, că am putea folosi, pentru a înțelege Rusia actuală, vechea triadă din secolul XIX, din anii 1830, ortodoxie, autocrație, naționalitate. Naționalitate în rusă fiind narodnost. E ceva mai greu de tradus, dar naționalitate este o aproximare, cred, destul de convingătoare. Ori cel care a creat această alternativă la liberté, égalité, fraternité, și anume ortodoxie, autocrație, naționalitate, este contele Serghei Uvarov. Și am citit recent despre Uvarov o carte foarte interesantă, o biografie de Leslie Chamberlain, Ministry of Darkness. Minister of Darkness îl supranumise Visarion Bielinski, faimosul critic radical pe Uvarov, însă ce e foarte interesant este că Uvarov nu era deloc un obscurantist, câtuși de puțin. Era un intelectual foarte erudit, elenist, a scris o teză de doctorat despre istoria bulgarilor, a mai scris o carte despre misterele de la Eleusis. Este un autor extrem de interesant. Nu e deloc, cum vă spuneam, un sălbatic, un apucat, un obscurantist. De-al minte, scria în franțuzește, scria în germană, era un poliglot și, vă spun drept, am găsit fascinantă această biografie a contelui Uvarov, de Leslie Chamberlain. Și Uvarov a fost ministru al educației pe vremea țarului Nicolae I, din 1833 până în 1849, când a fost debarcat și înlocuit de un ministru mult mai dur și mult mai reacționar și represiv. Însă formula aceasta, ortodoxie, autocrație, naționalitate, poate fi folosită în continuare pentru a analiza ideologia lui Putin, cu un accent foarte puternic pus pe autocrație, adică verticala puterii, adică etatismul. O altă carte tradusă în românește, n-am apucat să o evoc încă, este cartea lui Timothy Snyder. Timothy Snyder este o vedetă pe plan internațional, cărțile lui s-au bucurat de mare succes. Cartea se numește The Road to Unfreedom, e din 2018, a fost tradusă în românește și publicată la editura 3.
E o carte foarte interesantă, plină de idei care te pun pe gânduri, de asocieri interesante, însă nu sunt de acord cu multe dintre tezele lui Snyder. De pildă spune Snyder că Putin este un fascist pentru că autorul lui de căpătâi este Ivan Ilin, iar Ivan Ilin era el însuși un fascist. Și aici sunt mai multe afirmații cel puțin discutabile. În primul rând, Ivan Ilin nu e chiar un fascist, chiar dacă într-adevăr a spus lucruri favorabile despre Mussolini și Hitler într-un anume context, dar pe de altă parte tot Ivan Ilin i-a și criticat pe Hitler și Mussolini pentru cezarismul lor și pentru ceea ce considera lipsa lor de spiritualitate, lipsa lor de spirit creștin. Da? Deci Ilin e mai degrabă o figură ambiguă, dacă vreți. Iar Ilin nu e totuși autorul de căpătâia lui Putin. L-a menționat de 5 ori în discursurile sale. Nu poți să spui că Putin este un ilinist, da? Dacă ar exista o asemenea ideologie. Am evocat acest aspect pentru că această carte a lui Snyder, evident, se bucură de succes. E o carte, repet, foarte interesantă, dar unele afirmații sunt discutabile. Acum că tot l-am evocat pe Ilin, am citit și o carte a lui, faimoasa On Resistance to Evil, da? Despre rezistența la rău, în care polemizează cu Tolstoi. Este o carte scrisă împotriva tolstoismului, împotriva doctrinei conform căreia un creștin nu trebuie să se opună răului. Întotdeauna trebuie să întoarcă și celălalt obraz atunci când este pălmuit. Printre cărțile pe care aș vrea să le evoc este o carte remarcabilă de Anton Shekhovtsov, Russia and the Western Far Right, din 2017, în care arată cum Putin sau apropiați de lui Putin sau oricum personalități importante din Rusia joacă, să zicem, cartea partidelor de extremă dreaptă din Europa și nu numai din Europa, din Occident în general. Sunt și curente de extremă dreaptă în Statele Unite. De-al minte trebuie spus că așa cum observam și mai devreme, propaganda rusă se folosește de orice circumstanță favorabilă, cum se spune în franceză, faire flèche de tout bois, adică a transforma orice lemn într-o săgeată. Poate să fie și o mișcare de extremă stângă și una de extremă dreaptă, să ne înțelegem, simpatii pentru Rusia există și și la stânga, nu doar la dreapta. Cartea lui Shekhovtsov e foarte interesantă pentru că e foarte nuanțată, face istoricul relațiilor dintre anumite personalități publice din Rusia cu extrema dreaptă occidentală. Faimosul Dugin, evident, Prohanov, o altă figură importantă a ultranaționalismului rus, însă arată foarte bine Shekhovtsov că aceste contacte nu sunt întotdeauna cele folosite în mod special de Putin sau de diplomația rusă. Diplomația rusă preferă să aibă de-a face cu Gerhard Schröder sau cu François Fillon decât cu politicieni situați mult spre o extremă, mult spre extrema dreaptă. Așadar, e o carte foarte nuanțată, foarte documentată și e o temă, cred eu, extrem de importantă și ne ajută mult să înțelegem ce se întâmplă în acest moment. Faptul că diferiți lideri foarte de dreapta
își manifestă simpatia pentru Putin. Unii dintre ei chiar au adus servicii în trecut, de exemplu din partea Frontului Național, Rassemblement Național, au fost personalități care au cauționat de pildă referendumul din Crimea din 2014, Emeric Șoprad, marele geopolitician care a consiliat-o pe Marine Le Pen într-o perioadă înainte de a se îndepărta de ea. În același registru aș vrea să menționez cartea lui Marlene Laruelle, Is Russia Fascist? E o carte publicată recent, e din 2021. Trebuie să vă spun că am mare admirație pentru Marlene Laruelle. Este o franțuzoaică, e profesoară în Statele Unite. Tot ce a scris este absolut remarcabil. O citesc de multă vreme, de aproape 20 de ani urmăresc tot ce scrie Marlene Laruelle și această carte cred e foarte importantă despre întrebarea dacă Rusia este cumva fascistă și răspunsul ei este nu. Sunt absolut de acord cu concluzia lui Marlene Laruelle, chiar dacă anumite aspecte ale putinismului au un iz, să zicem, fascist sau fascistoid, în total, per ansamblu, nu se poate vorbi de un regim fascist. Mulți o fac, de pildă Timothy Snyder, pe care îl menționam mai devreme, vorbește de schizofascism. Formula e foarte bună. Schizofascism e un fenomen pe care îl observăm de-al minteri și în România. Sunt unii fasciști care denunță fascismul. Este foarte interesant să vedem asta la tot pasul. Da? Unii care țipă împotriva nazismului, fascismul, nazismul sanitar, suntem ca în vremea lui Hitler sau tot felul de genul ăsta, de lucruri de genul ăsta, însă care vin din partea unor oameni care tocmai ar avea o problemă în legătură cu situarea lor politică și ideologică. Și în sfârșit cu asta voi încheia, ar mai fi o carte pasionantă, de fapt e prima, cred, pe care am citit-o despre gândirea politică a lui Putin, este cartea lui Michel Elchaninov, pe care l-am cunoscut în urmă cu foarte multă vreme, peste 20 de ani, la Paris, Dans la tête de Vladimir Putin, în mintea lui Vladimir Putin. E o carte din 2015, a fost tradusă și în engleză. E o carte remarcabilă. De-al minte, Michel Elchaninov este un bun cunoscător al Rusiei, a făcut o teză de doctorat despre Dostoievski. De-al minte, așa ne-am cunoscut. Mergeam la același seminar de filozofie rusă, comentam pe atunci texte de Soloviov, de Berdiaev, care însă sunt foarte utile, pentru că, de pildă, în 2014, Putin a recomandat și a oferit barosanilor regimului 3 cărți de filozofie rusă și sunt foarte bine alese. Vladimir Soloviov, Justificarea binelui. Soloviov este unul dintre cei mai importanți, dacă nu poate chiar cel mai important filozof rus. A doua carte, de Berdiaev, Filozofia inegalității. O carte remarcabilă, de-al minte tot ce a scris Berdiaev este pasionant, chiar și atunci când n-are dreptate. Și în sfârșit, Ilin. Nu însă cartea pe care am evocat-o mai devreme despre rezistența la rău, ci o altă carte intitulată Sarcinile noastre, Our Tasks în engleză, da? Misiunile noastre sau sarcinile pe care trebuie să le avem. Această poveste se situează în ianuarie 2014, Putin oferind cărți de filozofie apropiaților săi și vă spun drept, tare aș vrea să văd și eu un președinte al României care oferă cărți de filozofie. Noica sau Blaga sau Alexandru Paleologu, de ce nu? Aș vrea să văd așa ceva. Bun, asta sigur nu scuză sub nicio formă invazia din Ucraina.